Revelion cu final incert pentru zeci de petrecăreți din Rusia care au ieșit să sărbătorească în stradă anul nou și au fost ridicați de forțele speciale ale poliției. Nu există o explicație oficială pentru ce s-a întâmplat, dar rețelele sociale din Rusia speculează că respectivii bărbați au ajuns de la petrecere direct în taberele de mobilizare, înainte de a fi trimiși pe front în Ucraina. Putin din 5 ianuarie